Virgil Carianopol, la Călușei. Se învârteau agale călușei și muzica din urmă îndemna, iar dintre toți copiii mititei și un bătrânel pe un cal se învârtea. Râdeau de el, de jocul lui copiii, cum sta plecat pe calul lui de lemn, iar cei mai mari dândarii bucurii de jos mereu îi tot zvârleau îndemn. Hai, moșule, hai, taicule, zorește, dă pinte-n zdraven calului spre rai. Și la un loc cu ei copilărește râdeau și prunci cu părul de mălai. Dar el, tăcut, privea pierdut cu mâna ținând în frâu căluțul fără duh, căluțul orb ce alerga într-una strâns de vergele zdravene în văzduh. Cu părul în vânt, îmbujurat la față, el se rotea, dar nimeni n-a văzut cum calul lui de lemn prinsese viață și galopa pe câmpul spre trecut. A fost o clipă, doar o clipă vie. Căluțul a zburat prin ani vâlvoi, a dus bătrânul în copilărie și l-a întors ca gândul înapoi. Când s-a oprit din goană bătrânelul, a coborât în râsul fără rost, dar numai el știu și călușelul, în fuga lor de o clipă, unde au fost.